Oamenii legii au organizat o acțiune în zona orașului Deta pentru a verifica modul de respectare a legislației privind regimul de deținere a câinilor periculoși din categoriile 1 și 2 sau a celor agresivi. Au fost verificați 48 de deținători de câini. În urma demersului s-a constatat faptul că aceștia nu respectă obligațiile prevăzute de legislația în domeniu. Mai exact, majoritatea exemplarelor canine nu sunt identificate prin microcipare, nu sunt vaccinate și sterilizate, iar pentru câinii din categoria 1 nu există asigurare pentru răspundere civilă. Totodată, proprietarii câinilor nu au depus la sediul poliției documentația prevăzută de lege. Drept urmare, polițiștii au aplicat 46 de sancțiuni contravenționale în valoare totală de 16.750 de lei pentru nerespectarea prevederilor legale.